cu atât mai mult cu cât nu au mai pierdut la Târgu Mureș de aproape 3 decenii de pe vremea fostei ASEA. Adrian Falub însă vrea să-și învingă fostul profesor Ioan Andone, pe care l-a avut antrenor la Ucluj, și să bifeze primul succes ca tehnician împotriva lui Dinamo. De la această oră, George Dogbe și Bogdan Socol vă spun bun găsit și vă invită să rămâneți pe DigiSport pentru partida FCM Târgu Mureș-Dinamo din etapa a 5-a Ligii 1. Dinamo este favorită certă acestei întâlniri, dar trebuie ținut cont de faptul că FCM Târgu Mureș a reușit două lucruri extrem de importante de la promovare, și anume în 2 din cele 4 partide jucate în acest sezon a reușit să încurce două formații care au terminat ediția trecută a campionatului pe podium. A făcut 1-1 în deplasare cu Vazuiul lui Lopez Caro și a învins pe acest stadion 1-0 pe Unirea Urziceni. De altfel, singura victorie reușită până în acest moment de Târgu Mureșeni. Vom vedea imediat formulele de start ale celor două echipe. Vom începe cu gazdele de la FCM Târgu Mureș, formație pregătită de Adrian Falub. În poartă este Remus Dănălache, Dan Matei, Andrei Cordoș, Flavius Moldovan și Borislav Topici sunt fundași. La mijloc se află Alexandru Wagner, Florin Dan, Carlos Caschiero și Alin Biții, și în atac un cuplu format din Mihai Stere, jucătorul cu cele mai multe meciuri în Liga 1 dintre actualii componenți ai lotului Târgu Mureșenilor, și brazilianul Didi, un fotbalist împrumutat de Târgu Mureș de la CFR Cluj. De partea cealaltă, la Dinamo, Ioan Andone mizează pe Cristian Naumovski în poartă. Scarlatache, Moții, Lucian Goian și Bații compun linia defensivă. În 2 și Mărăritescu compun dublul pivot din fața defensivei. Apoi urmează un trident cu Torje, Adrian Cristea și Liviu Ganea, care îl susțin din spate pe unicul vârf Marius Nicolae. Sunt numai puțin de 4 modificări la Dinamo față de echipa care a învins-o pe Rapid în etapa trecută. În 2 a apărut la închidere în locul lui Giacari Giacone. Lucian Goian joacă primul său meci în Liga 1 în acest sezon și îi ia locul lui Garat, suspendat după eliminarea din partida cu Rapid. Scarlatache a apărut în flancul drept al defensivei în locul lui Homei, iar Liviu Ganea, eroul din meciul cu Giuleștenii, a apărut în locul lui Andrei Cristea. Îi vedem și pe cei doi antrenori, Ioan Andone și Adrian Falub. Vă spuneam, Falub a fost elevul lui Andone la Ucluj în sezonul 94-95. Îi vedem și pe arbitrii acestei întâlniri, Istvan Kovac din Carei, ajutat de asistenții Cristi Nica din Ploiești și Cătălin Savu din Galați. Rezervă este Mihai Prodan din Cluj-Napoca. Da, ar fi bine să-i spunem Cristian Nica, arbitrului, uneia dintre arbitrii asistenți de la această partidă. Ai vorbit de modificările făcute la Dinamo față de etapa trecută de Ioan Andone, față de meciul câștigat în fața Rapidului cu 3-2. Ei bine, și Adrian Falub a făcut numai puțin de 3 schimbări față de echipa care pierdea runda precedentă pe terenul Oțelului Galați cu 0-1. Matei, Biții și Didi sunt titulari în locul lui Cristian Pop. Roman și Edu sunt mulți absenți de la FCM Târgu Mureș și vedem și pe arbitrii acestei partide încă o dată. Silachi, Miclăuș și Sfârlea sunt accidentați, nu pot fi utilizați de Adrian Falub, iar Roman este suspendat după ce a fost eliminat în partida cu Oțelul Galați. Da, vedem și rezervele celor două formații. La Dinamo foarte mulți jucători ofensivi, puține soluții însă în compartimentul defensiv, doar fundașul dreapta Elder, în rest și mijlocașul la închidere Giacari Giacone, în rest doar jucători cu profil ofensiv la Dinamo. De altfel, Dinamo are cel mai tare atac din Liga 1 după primele 4 etape, 12 goluri marcate, însă și pe ultima defensivă 8 goluri încasate de echipa lui Ioan Andone. La polul opus se află FCM Târgu Mureș cu a doua defensivă din Liga 1, doar 3 goluri încasate în 4 meciuri. Doar Oțelul are o apărare mai bună decât cea a ardelenilor. Continuăm cu statisticile. FCM Târgu Mureș a marcat până acum în 4 etape doar 4 goluri, însă aceste două goluri au adus formației gazdă acestei partide numai puțin de 4 puncte. Victoria din meciul cu Unirea Urziceni plus egalul din partida cu Vaslui. Roman și Dan Matei sunt autorii golurilor Târgu Mureșenilor până în acest moment, în acest sezon al Ligii 1, și pentru că vorbeai de revenirea lui Lucian Goian, care până acum în acest sezon a fost doar în 2 partide rezervă, nu a jucat, în partida cu Pandurii Târgu Jiu din deplasare și de asemenea tot în deplasare la meciul cu Hajduk Split din Europa League. Am putea asista la o altă revenire la Dinamo dacă Marius Alexe va juca în a doua parte a acestei întâlniri. Lucian Goian și
Marius Alexe, doi absenți de durată ai dinamoviștilor. Ișvan Covaci, arbitrul acestei întâlniri, a condus și primul meci al celor de la FCM în Liga 1 împotriva celor de la FC Brașov. Atunci însă a fost un debut nefericit pentru echipa lui Adrian Falub, învinsă cu 1-0 chiar aici pe stadionul Transil. Adrian Falub a spus că în acea partidă Târgu Mureș a fost dezavantajată, însă de asemenea antrenorul lui FCM spunea că își dorește astăzi un arbitraj corect, făcând aluzie și la faptul că Dan Roman a fost eliminat gratuit la Galați în etapa trecută. Atunci oțelul s-a impus cu 1-0, însă Dan Roman este o pierdere importantă pentru cei de la FCM. Da, probabil că Dan Roman, alături de portarul Dănălache, sunt cei mai în formă jucătorii lui FCM Târgu Mureș în acest debut de campionat. La balon este Guzman în 2, omul adus de Dinamo de la Vaslui, trimite lui Lucian Goian. Poate vă aduceți aminte felul în care s-a accidentat Lucian Goian spre finalul sezonului trecut, în semifinalele Cupei României, într-o primă manșă cu CFR Cluj, și Lucian Goian s-a ciocnit atunci cu portarul Dolha și a suferit o accidentare gravă. Acum Cosmin Moții pentru același Lucian Goian. Sunt probleme mari în defensiva lui Dinamo, de aceea Ioan Andone a apelat la Lucian Goian încă din primul minut. Vă spuneam, Juan Pablo Garat este suspendat după ce a luat roșu, dublu avertisment în derbiul cu Rapid. A fost un al doilea galben oarecum stupid primit de argentinian, pentru că nu a înțeles mesajul arbitrului asistent de a repune cât mai repede balonul. Dar chiar și în condițiile în care are probleme mari cu fundașii centrali, Andone și-a permis să nu-l convoace pentru această partidă pe fundașul Maxumici. Acesta nu a fost inclus în lotul pentru confruntarea cu FCM Târgu Mureș. Mărgăritescu îi trimite lui Moții în 2 acum. A jucat în Portugalia pentru Academica Coimbra și pentru Toulouse în Franța. Unul dintre cei mai scumpi jucători din istoria lui FC Vaslui, Guzman în 2. S-a încercat o pasă pentru Marius Nicolae. Atent, sârbul Borislav Topic a trimis lui Dănălache, unul dintre cei 3 integraliști de la FCM Târgu Mureș din acest sezon. În aceea situație cu el mai sunt Florin Dan și Flavius Moldovan. Toți au bifat toate minutele acestui sezon în Liga 1. Degajează Dănălache, a încercat o deviere Pițiș pentru Didi, cel care astăzi joacă împotriva lui Ioan Andone, omul care a dus la CFR Cluj în 2007. Să vedem însă acest atac al lui Dinamo cu Marius Nicolae, foarte bine, însă intervine Cordoș. O acțiune la care defensiva celor de la FCM a fost prinsă ușor pe picior greșit, însă s-au redresat fundașii lui FCM și au ieșit cu bine dintr-o situație delicată. Wagner se ciocnește de Bați, este repunere de la margine pentru FCM. Chiar dacă FCM Târgu Mureș este o echipă înființată în 2008 și se află la primul sezon în prima ligă, ei bine, cele două echipe s-au mai întâlnit odată în 16-mile Cupei României, ediția 2008-2009. Atunci Dinamo se impunea greu pe acest stadion cu scorul de 2-1. Cele două echipe aveau alți antrenori. Cosmin Bodea pregătea pe FCM Târgu Mureș, Dinamo era condusă de Mircea Retnic, Astafei înscria pentru FCM Târgu Mureș și el face parte din lotul Târgu Mureșenilor și în acest moment, dar nu a fost inclus în lotul pentru această partidă. Dănciulescu și Boștină punctau pentru dinamoviști, ultimul în prelungirile partidei. O centrare care ajunge în brațele lui Naumovski, macedoneanul care a avut o evoluție bună în derbiul cu Rapid, mai ales în final, atunci când a parat câteva dintre șuturile periculoase ale giuleștenilor. Bații, deja o prezență constantă în flancul stâng al defensivei lui Dinamo după plecarea lui Pulhac la Hercules Alicante. Acum Lucian Goian, atacat de Didi, vă spuneam, a fost adus în Liga 1 la CFR Cluj, chiar de Ioan Andone, sub comanda căruia a strălucit cel mai mult din nou Marius Nicolae, fără mingea lui Flavius Moldovan, trage Marius Nicolae și este autogol Topic! Gol Dinamo! Marius Nicolae, omul care practic a contribuit decisiv la deschiderea scorului pentru Dinamo. El a profitat de o bâlbâială defensivă a celor de la FCM
iar Borislav Topic, unul dintre cei mai buni oameni ai lui FCM Târgu Mureș în meciul cu Unirea Urziceni, înscrie în proprie poartă, este consolat de Remus Dănălache. Dinamo conduce cu 1-0. Marius Nicolae, autorul moral al acestui gol. Ce greșeală a făcut Topic? Vom revedea faza și vom înțelege mai bine ce s-a întâmplat. Însă, cred că eroarea mai mare la faza precedentă a fost făcută de Flavius Moldovan, cel căruia Marius Nicolae a furat balonul. Dinamo are un început excelent de partidă. De obicei, în acest sezon, Dinamo a fost echipa care a revenit, formația care a fost condusă. Așa s-a întâmplat în aproape toate partidele, și în meciul cu Astra, și în partida cu Pandurii, și în întâlnirea cu Rapid. Revedem încă o dată acțiunea de mai devreme a lui Marius Nicolae, șutul său parat de Dănălache și apoi felul în care Topic a trimis mingea în propria poartă. Dinamo începe cum nu se poate mai bine acest meci de la Târgu Mureș. Este uluitoare însă eroarea lui Flavius Moldovan, depășit foarte ușor de Marius Nicolae. Aștepta și Liviu Ganea o eventuală respingere în față a lui Dănălache, însă nu a mai fost nevoie pentru că Topic și-a învins propriul portar. Dinamo a prins aripi. Torje centrează însă în spatele porții lui Dănălache. Dinamo conduce doar pentru a doua oară în acest sezon în Liga 1, în startul unei partide. Doar cu Sportul Studențesc a mai fost în avantaj. În rest, Dinamo a fost o specialistă a revenirilor. Foarte puține goluri marcate de Dinamo în prima repriză și mai ales în debuturile de meci. Este, dacă nu mă înșel, cel mai rapid gol înscris de Câinii Roșii în actuala stagiune a Ligii 1. Acum Moți este presat de Stere. Iese însă bine Naumovski la marginea careului și reține fără probleme. Da, trebuie spus că Moții are ceva probleme medicale, nu este 100% apt pentru acest joc. Cu toate acestea a fost introdus titular de Ioan Andone. O minge acum pentru Liviu Ganea, n-a mai ajuns la balon atacantul dinamovist, eroul dinamoviștilor, sau mai bine spus unul dintre eroii interviului cu Rapid. Liviu Ganea a înscris de 2 ori contra giuleștenilor în runda precedentă. Topic repune, a trimis către Didi. Torje încearcă o trecere elegantă acolo, a vrut să-l blocheze Flavius Moldovan. Continuă Torje înconjurat de 3 jucători ai gazdelor și reușește să respingă Florin Dan. Pare ușor afectat Topic de acest autogol marcat în debutul meciului. Sârbul este depășit foarte ușor de spiridușul Gabi Torje în aproape toate duelurile. De altfel, Topic a alternat prestațiile bune cu evoluțiile dezamăgitoare în acest meci. Să-l vedem pe Didi, a încercat o pas spre Stere. Foarte ușor se găsesc dinamoviștii. Marius Nicolae pentru Adrian Cristea. Adrian Cristea întoarce la Usman în 2. Încearcă să se demarce Liviu Ganea. Către el se îndreaptă această minge. Liviu Ganea în careul Târgu Mureșenilor. Foarte pentru în 2 și este 2-0 pentru Dinamo. Gol Usman în 2. 2-0 pentru Dinamo. Și iată un mod original de celebrare a golului pentru senegalezul Usman în 2, omul care a pornit această fază și tot el a finalizat-o cu un șut în forță sub bara lui Dănălache. 2-0 pentru Dinamo din minutul 9. Este în acest sezon al 3-lea gol al lui Usman în 2 în Liga 1. Un jucător foarte prolific și care iată este avertizat de Ișvan Covaș pentru modul în care a sărbătorit acest gol. Un fluturaș senegalez, Usman în 2, avertizat de Ișvan Covaș, care nu a apreciat simțul comic al africanului. 2-0 pentru Dinamo după doar 9 minute pe stadionul Transil. Adrian Falu a făcut un gest sugestiv către jucătorii săi. A întins mâinile și îi întreba parcă ce se întâmplă cu voi. FCM Târgu Mureș are un debut de coșmar în această întâlnire cu Dinamo. 2 goluri încasate într-o scurtă perioadă de timp de formația lui Falu. Încearcă să revină acum FCM Târgu Mureș, însă greșește pasa Florin Dan. Încearcă să iasă pe contraatac oamenii lui Andone. Adrian Cristea era urmărit de Didi în 2, îi trimite lui Marius Nicolae, care reușește să-l găsească pe Torje. Nu reușește însă mijlocașul dinamovist să rețină balonul în suprafața de joc. Torje, un fotbalist monitorizat de echipe importante din Europa. 2 nume atrag foarte tare, Lazio și Borussia Dortmund. Mai este însă până la
încheierea perioadei de transferuri din campionatele tare ale Europei până pe 1 septembrie. Respinge Moții până la Lucian Goian, acum Scarlatache spre Torșe. A fost atent Topic și a blocat tentativa de contraatac a câinilor. Cei de la FCM Târgu Mureș încă nu s-au trezit după cele două lovituri primite în startul acestei partide. Dinamoviștii s-au găsit cu o lejeritate uluitoare în careul celor de la FCM. Se complică Lucian Goian, aproape de intercepție a fost Mihai Stere, veteranului FCM Târgu Mureș, însă mingea a ieșit în afara terenului. Iată-l pe Adrian Falub, a pierdut ambele meciuri împotriva lui Dinamo ca antrenor. Odată cu Ucluj, 1-2 în septembrie 2007 și odată cu Alba Iulia. Acum Stere este blocat de Moții și veteranul lui FCM Târgu Mureș obține o lovitură de colț. Să vedem reacția celor de la FCM. Florin Dan va bate acest corner pentru echipa lui Adrian Falub. Florin Dan, 7 goluri marcate pentru el în sezonul trecut, alici I, când juca pentru Unirea Alba Iulia, centrează. Florin Dan, mingea se duce spre colțul lung, însă degajează din acea zonă Elias Bații, încearcă să repună repede oamenii lui Falub. Dan Matei, Bițiș contrat în momentul centrării și va fi repunere pentru dinamoviști. Nu este deloc ușor lui FCM Târgu Mureș, pe lângă faptul că are mulți jucători fără experiență în prima ligă. A mai încasat și 2 goluri în primele 10 minute ale partidei. Meciul va fi analizat în pauză și la final la Fanatic Show de Horia Ivanovici și Dan Udrea. Liviu Ganea a fost deposedat de spaniolul Casquero. Lucian Goian trimite practic către nimeni. Dănălache, portarul lui FCM pentru Flavius Moldovan. Acum Cordoș la Dan Matei. Acesta a revenit după o accidentare în primul 11 al târmureșenilor. L-a înlocuit pe Cristi Pop în flancul drept. Iată-l pe Wagner. A încercat o pasă în dreapta spre Stere. Dan Matei, Stere, din nou Dan Matei. Curge bine această fază lui FCM în fața porții pentru Wagner, însă atent a fost Naumovski. A arătat bine această acțiune cursivă a echipei lui Falub, însă până în momentul preluării lui Wagner, Naumovski pe fază a intervenit cu promptitudine. Torje acum. Pasa lui Torje pentru Liviu Ganea. Întoarce balonul Liviu Ganea pentru Scarlatache. Reușește să blocheze Topici. În 2 este însă la recuperare și trimite lui Lucian Goian. A profitat până acum la maximum echipa lui Andone de lipsa de experiență a multor jucători de la FCM Târgu Mureș. Aș spune chiar și de neatențiile unor jucători cu experiență, precum Flavius Moldovan. Recuperează Florin Dan, o pasă bună pentru Wagner, să vedem centrarea lui. Wagner este până la urmă o pasă pentru Didi. Didi din nou, Alexandru Wagner centrează pentru Didi. Reluarea spectaculoasă a brazilianului, trimite mingea însă în brațele lui Naumovski. Prima șansă veritabilă pentru trupa lui Adrian Falub. Didi spunea că speră să-și relanseze cariera la Târgu Mureș ca să îi răsplătească și încrederea lui Adrian Falub. A avut, iată, prima ocazie a celor de la FCM, însă reluarea a fost destul de slabă pentru a-i pune probleme lui Naumovski. Usman în 2, jucătorul determinant pentru Dinamo în acest debut de sezon, alături de Adrian Cristea. O pasă care îl caută pe Didi, foarte bine controlează brazilianul, trimite spre Bițiș, cade de lângă Elias Bații și Ișvan Kovac lasă jocul să continue și arată lui Bițiș faptul că argentinianul Bații a atacat mingea. Elias Bații, venit de la FC Argeș la începutul acestui sezon, pentru 50.000 de euro. Este la al 6-lea an în Liga 1. Acum respinge Cordoș de lângă Marius Niculae. Dan Matei spre Didi. Biții și din nou Didi. Pierde însă foarte ușor Măgăritescu. Se simte la Didi faptul că a jucat la cel mai înalt nivel. A fost
unul dintre oamenii determinanți ai CFR-ului în 2008, la primul titlu câștigat de ardeleni. Didi, unul dintre preferații lui Ioan Andone, pe vremea când acesta pregătea gruparea din Gruia. Va fi lovitură de la colț pentru dinamoviști, nu? Îmi cer scuze, doar o repunere de la margine. Elias Bații, trimite către Adrian Cristea, devansat de Matei, revine însă Adrian Cristea, îi trimite lui Bații. Adrian Cristea în centru pentru îndoi. Stere încerca să-l blocheze acolo. Scarlatache. Centrarea lui Scarlatache, o nouă greșeală în centrul apărării Târgu Mureșene. Cordoș n-a reușit să respingă convingător. Cordoș, un fundaș central de 22 de ani. Mărgăritescu trimite greșit la Dan Matei, cel care a debutat cu gol în tricoul lui FCM, chiar împotriva fostei sale formații, Unirea Ursiceni, în urmă cu 2 etape. Acela a fost poate cel mai bun meci făcut și de Topici la FCM. Astăzi Topici a apărut complet ieșit din formă. Este căutat Marius Niculae, de această dată nu a mișcat în fața lui Flavius Moldovan. Torje este tras de tricou și obține lovitură liberă. Mai devreme a fost un moment interesant. O pasă trimisă cu un procedeu pe care, de Didi, cu un procedeu pe care nu și-l permit mulți jucători, dar pe care brazilianul nu știu dacă ar trebui să și-l permită la 2-0 pentru Dinamo. În rest, numai lucruri de bine despre Didi, pentru ce a făcut în acest debut de joc. Moții pentru Bații, Adrian Cristea la Mărgăritescu. Guzman în 2. Senegalezul îi trimite lui Torje, aflat într-o formă deosebită. Gabriel Torje. Au simțit oamenii lui Andone că acolo sunt slăbiciunile apărării Târgu Mureșene în zona centrală și încearcă mereu pase peste fundașii centralei gazdelor. Superb, se descurcă din nou Didi, deschide în dreapta la Dan Matei, avansează Didi în zona centrală, Dan Matei se uită după colegii săi, combină cu Stere, reprimește Dan Matei, îl evită pe Adrian Cristea și obține lovitură liberă. Foarte bună urcarea lui Dan Matei, care scoate lovitură liberă, practic un corner mai scurt pentru FCM în acest minut 18, 2-0 pentru Dinamo după autogolul lui Topici, cel care bate această lovitură liberă la FCM și reușita de 2-0 a lui Usman în 2. Topici, un bosniac cu origini în Serbia, a trimis în propria poartă în minutul 5, dar acum își poate lua revanșa cu o pasă bună pentru colegii săi. Un mic conflict în careu între Lucian Goian și Cordoș. Cordoș, un jucător foarte înalt, are 1,92 m. Topici este cel care centrează în 2, respinge, Bații, ratează degajarea, dar tot el trimite acum o pasă către Torje. Au scăpat din nou cu bine cei de la FCM Târgu Mureș. Contraatacurile lui Dinamo sunt devastatoare, iar defensiva gazdelor era foarte avansată. Aruncă de la margine Dan Matei pentru Flavius Moldovan. Moldovan spre urcarea lui Topici. Întâmpinat de Torje. Topici la Florin Dan, coordonatorul ardelenilor. Florin Dan spre Didi, este acolo Bații și acesta câștigă fără probleme în fața lui Didi. Apoi Adrian Cristea este faultat de Alin Bițiș. Lovitură liberă pentru Dinamo. Adrian Cristea, 2 goluri marcate în acest sezon în Liga 1. Deocamdată nu a ieșit la rampă, așa cum ne-a obișnuit în alte meciuri. A avut o prestație mai puțin reușită și contra Rapidului și chiar a fost certat de Ioan Andone în prima repriză. Totuși rămâne unul dintre cei mai buni dinamoviști în acest debut de stagiune. Și, de ce nu, o soluție și pentru echipa națională, dacă își va menține forma din acest moment. Adrian Cristea, o fentă blocată în momentul pasei de Dan Matei, degajează Florin Dan. Moții, speriat de faptul că este urmărit de Didi, îi trimite lui Naumovski, macedonianul care și-a câștigat locul în poarta lui Dinamo după ce George Curcă a greșit în returul din Europa League cu Hajduk Split. Moții pentru Lucian Goian.
Goian către Torje. A deviat balonul Torje, însă avea nevoie de câteva viteze în plus Marius Nicolae pentru a ajunge la minge. Florin Dan primește de la Topici, din nou fundașul stâng al lui FCM către Alin Cordoș. Stere pentru Didi. Foarte bine a pus piciorul Moții, încearcă să recupereze Casquero, tot spaniolul continuă și obține lovitură liberă după intervenția lui Mărgăritescu. Casquero, un spaniol în vârstă de 29 de ani, adus de la Leganes, a mai trecut pe la formația secundă a lui Sporting Gijón și pe la Hercules Alicante, actuala echipă a lui Pulhac. Apropo de Pulhac, îl puteți urmări în direct sâmbătă viitoare de la ora 19, în direct la DigiSport Plus, în prima etapă din Primera División, în confruntarea de pe teren propriu cu Bilbao. Este lovitură liberă pentru FCM Târgu Mureș și o lovitură liberă pe care nu mai execută Topici, ci Carlos Casquero. Probabil va fi o centrare în careul lui Dinamo, altfel Topici ar fi încercat probabil un șut direct spre poarta lui Naumovski. Sunt cam 25 de metri față de poarta lui Dinamo. Sunt 5 jucători de la FCM în careul dinamovist, printre ei și Flavius Moldovan. Centrarea lui Casquero, respinsă de Usman Îndoi, excelent și în apărare, impecabil în ofensivă. Acum Torje încearcă un contraatac, este faultat de Topici și Ișvan Kovac îi face semne fundașului stânga de la FCM să nu mai repete asemenea intervenții, altfel va fi avertizat. Destul de blând Ișvan Kovac cu jucătorul lui FCM, după ce l-a avertizat pe Usman Îndoi, doar pentru modul în care a ales să-și celebreze golul de 2-0. Da, probabil a ținut cont de faptul că driblingul lui Torje era în lateral și a trecut peste un fapt evident că a fost un faul din spate. Goian pentru Scarlatache. Torje a intrat hotărât Topici. Scarlatache prelungește Marius Nicolae pentru Liviu Ganea, Mărgăritescu, Îndoi, Goian și acum Moții. Din nou balonul la jucătorul senegalez, Usman Îndoi, pas cu călcâiul al lui Adrian Cristea, combinație cu Ganea. Din nou Adrian Cristea îl găsește bine pe Torje, centrează Torje, Marius Nicolae pe lângă poartă. O nouă ocazie pentru dinamoviști ratată de Marius Nicolae în centrul imaginii precedente. Doi dintre oficialii lui Dinamo, președintele Nicolae Padea și Florin Brunea. Încă o dată centrarea lui Torje și reluarea lui Marius Nicolae, parcă prea relaxat la această fază Marius Nicolae. Însă cât de ușor leagă pasele cei de la Dinamo. A fost o acțiune aparent banală a dinamoviștilor și defensiva celor de la FCM a fost din nou făcută șahmat. Însă Marius Nicolae a ratat finalizarea. Rămâne doar 2-0 pentru Dinamo. Casquero pentru Stere, îl scoate în dreapta pentru Bițiș. Bițiș în centrul careului, acolo niciun coechipier, iar Lucian Goian nu a fost Scarlatache. A degajat până la Casquero. Revine FCM în posesie prin Dan Matei. Încearcă o pasă cu stângul spre Mihai Stere, greșește și degajarea Bații. Însă Dinamo obține posesia mingii după intervenția lui Dan Matei. Îl vedem pe Ioan Andone. Noi revedem și autogolul lui Topici din minutul 5. Apoi a urmat reușita lui Usman Îndoi. Au fost 3 minute de foc la poarta lui Dănălache. Șutul lui Îndoi năpraznic sub transversală, fără reacție Dănălache. 2-0 așadar pentru Dinamo în minutul 25. Da, o reușită a lui Usman Îndoi, pe care probabil că o vom regăsi în topul celor mai frumoase goluri ale acestei runde, cu numărul 5, top pe care îl puteți urmări în fiecare marți în cadrul emisiunii Fotbal Club la DigiSport de la ora 16, emisiunea care îi are ca invitați permanenți pe Ion Crăciunescu și Andrei Vochin și emisiunea pe care o puteți urmări de luni până joi de la ora 16. Întreaga acțiune a lui Dinamo la golul de 2-0 a fost splendidă, iar
execuția lui în doi absolut remarcabilă. Să vedem riposta celor de la FCM Târgu Mureș. Stere nu a fost Wagner deposedat, încearcă un nou contraatac Dinamo, o lansare a lui Torje pentru Liviu Ganea. Liviu Ganea în duel cu Cordoș, pătrunde în care trage Liviu Ganea și Remus Dănălache respinge aproape de 3-0 Dinamo. Dan Matei îndepărtează balonul de propria poartă, recuperează foarte bine Mărgăritescu. Usman în doi pentru același Mărgăritescu. Dinamo din nou atac lansat, faultat Usman în doi. Ce intervenție a avut Dănălache, unul dintre cei mai în formă portari din Liga 1 în acest debut de campionat. Nu știu cum de nu l-a văzut nicio echipă până la 26 de ani. El practic și-a făcut debutul în Liga 1 în acest sezon. Revedem șutul lui Liviu Ganea și intervenția lui Dănălache. Lovitura liberă a dinamoviștilor este executată de Adrian Cristea. Noi am revăzut intervenția asupra lui Usman în doi. Adrian Cristea direct spre poartă. Formidabil vară. Continuă atacul dinamovist Moții și degajează Dan Matei. Puteam avea unul dintre cele mai tari goluri din acest campionat. Un șut de senzație al lui Adrian Cristea. O execuție formidabilă a celui poreclit Prințul. A fost o traiectorie uluitoare a balonului, la fel ca la loviturile libere pe care le execută Cristiano Ronaldo. Balonul a luat o traiectorie incredibilă. Să-l vedem pe Torje. Torje în brațele lui Dănălache. Este însă remarcabilă forța ofensivă a lui Dinamo. Ceva mai devreme l-am văzut pe Liviu Ganea, care a șutat spre poarta lui FCM dintr-o poziție aparent imposibilă, însă a pus într-un pericol uriaș buturile târgmureșenilor. Acum Dan Matei, o centrare spre Didi, preia de lângă Lucian Goian, însă atent, este Scarlatache cel care asigură foarte bine dublajul. Usman în doi, Adrian Cristea îl evită pe Dan Matei și trimite în stânga la Marius Niculae. Marius Niculae nu se înțelege cu Liviu Ganea, însă atacantul de 22 de ani își aplaudă capitanul. Liviu Ganea, vă spuneam, eroul din derbiul cu Rapid. O pasă și nu este offside la Bițiș. Bițiș a ajuns din urmă de Moții și se acordă lovitură de la 11 metri pentru FCM Târgu Mureș și cartonaș roșu pentru Moții. Iată cum se poate întoarce soarta acestei partide. Suntem în minutul 28, este o fază pe care trebuie să o revedem pentru a ne putea pronunța. Moții l-a ajuns din urmă pe Bițiș, l-a deposedat. În opinia lui Ișvan Covaci a fost însă vorba de un faul și cum era ultimul apărător, i-a arătat cartonașul roșu. Ne vom lămuri la relori. Dacă nu o vom face, vom avea și ajutorul Ion Crăciunescu la Fotbal Club luni, când sunt judecate fazele controversate. Și eu unul zic că a fost fault. Cel puțin asta a fost prima impresie. Așteptăm și alte reluări. Oricum, dinamoviștii au reclamat un offside la jucătorul celor de la FCM. Dinamo rămâne în 10 oameni. FCM are șansa de a reduce din diferență și de a relansa această partidă. Florin Dan față în față cu Cristian Naumovski. Florin Dan a învins-o pe Steaua în sezonul trecut când juca la Unirea Alba Iulia. Acum poate să o readucă la viață pe FCM Târgu Mureș. Ioan Andone l-a trimis la încălzire pe Giacari Giacone. Probabil că acesta va intra pe teren pentru a umple golul lăsat în defensiva lui Dinamo. Să vedem acest penalti. Florin Dan și este 2-1. Gol FCM Târgu Mureș. Minutul 30, echipa lui Adrian Falub reduce din diferență și totul este posibil. Dinamo joacă cu un om în minus după eliminarea lui Cosmin Moții. Andone l-a trimis la încălzire pe Helder. Probabil că Scarlatache va trece în centrul apărării, iar Helder va fi fundașul drept al dinamoviștilor. Noi l-am văzut pe Didi. El a avut prima ocazie a târgumureșenilor din această partidă. Încă o dată penaltiul transformat de Florin Dan. Ei bine, până la acest penalti acordat pentru Târgu Mureș,
raportul era net în favoarea dinamoviștilor. În afara celor 2 goluri, oamenii lui Andone avuseseră alte 3 ocazii mari ratate de Marius Nicolae, Liviu Ganea și Adrian Cristea. De partea târgumureșenilor o singură șansă de gol, însă în acest moment diferența dintre cele 2 echipe este de un singur gol, iar FCM Târgu Mureș are avantaj numeric după eliminarea lui Moții. Practic, în urmă cu 2 minute s-a întors jocul. Topici întâmpinat de Liviu Ganea, întoarce la Florin Dan, centrare pentru același Topici, însă acesta nu a reușit să controleze balonul cum trebuia și va fi out de poartă pentru Dinamo. În acest moment Dinamo pare să fie puțin în pielea rapidișilor din etapa trecută în derbiul din Ștefan cel Mare, când Rapidul a avut meciul în mână și a pierdut un avantaj de 2 goluri în doar 15 minute. Dinamo acum pare ușor lovită în moralul său după eliminarea lui Moții în primul rând. Să vedem această pasă pentru Stere. Stere avansează, însă foarte bine se repliază Usman în 2. Adrian Cristea urmărit de Stere, trece de Caschero, continuă Adrian Cristea, învăluie și Marius Nicolae în stânga, Cristea spre Nicolae și foarte bine a intervenit Cordoș, care a acordat out pentru Dinamo. A ținut prea mult balonul Adrian Cristea și a fost ajuns din urmă de Caschero. A căzut rău spaniolul și s-ar putea să aibă probleme serioase la brațul stâng. Andone protestează la adresa lui Ișvan Covaci. Încearcă să-l liniștească arbitrul de rezervă al acestei întâlniri. Cordoș trimite până la Florin Dan, însă unul dintre dinamoviști este întins pe gazon. A fost un duel petrecut în urmă cu câteva secunde. Primește îngrijiri în continuare Mărgăritescu, foarte agitat Ioan Andone pe margine, simte că meciul se poate întoarce împotriva echipei sale. Aici e momentul în care Mărgăritescu s-a accidentat. E posibil din această reluare să fi fost călcat chiar de un coechipier. Trezit la viață publicul târgmureșean de golul marcat din penalti de Florin Dan. De acum, formația lui Falub poate visa, poate încerca să dea lovitura după ce a avut acel debut catastrofal de partidă în care a încasat 2 goluri în 10 minute. Scarlatache respinge din fața lui Didi, însă trimite balonul la Dan Matei. Stere acum în 2 are o intervenție hotărâtă. Dan Matei întoarce la Cordoș. Golul lui Florin Dan din penalti a trezit la viață și spectatorii stadionului Transil, care astăzi este pentru prima dată umplut până la refuz. Biletele s-au epuizat de ieri, astfel că în tribune sunt aproape 8.000 de spectatori. Centrarea acum pentru Didi, deviază spre Dan Matei. Dan Matei, Caschero, șut însă pe lângă poartă. Continuă entuziasmul gazdelor, cel care poate să producă un nou gol până în finalul primei reprize, minutul 35. În acest moment, FCM Târgu Mureș Dinamo 1-2. Interesantă execuția lui Caschero, chiar dacă nu a prins spațiul porții, a căutat colțul lung. Unul dintre puținii spanioli care au evoluat sau evoluează în Liga 1. FCM Târgu Mureș mai are un spaniol în lot, este vorba de atacantul Etu, care în această după-amiază se află pe lista rezervelor. De altfel, pe lista rezervelor gazdelor se află numai puțin de 3 atacanți. Semn că Falub și-a propus lucruri mari pentru această partidă. Cordoș îi trimite lui Flavius Moldovan. Moldovan
îl găsește pe Topic, care încearcă să îi trimită din prima lui Wagner. Florin Dan este liber în dreapta, Dan Matei îl preferă însă pe Flavius Moldovan. Acum Topic, centrarea acestuia este respinsă de către Lucian Goian până la Florin Dan. Șutul acestuia însă trece pe lângă poartă, trage bine de la distanță Florin Dan, însă de această dată a ratat ținta. Mi se pare foarte interesant Bogdan, dar vă voi reveni după această fază. Iată pasa pentru Bițiș și apoi felul în care l-a deposedat Cosmin Moți. Foarte greu de spus dacă a fost sau nu fault. Probabil ne va lămuri Ion Crăciunescu luni de la 16 la Fotbal Club. Mi se pare interesant, Bogdan spunea ceva mai devreme, faptul că ambii mijlocași centrali de la FCM Târgu Mureș, atât Florin Dan cât și Caschiero, sunt jucători cu profil ofensiv. Nu avem un mijlocaș defensiv clasic, să spunem, în trupa lui Adrian Falug. Poate și de aceea Dinamo a ajuns atât de ușor la poarta lui Dănărache în primele 35 de minute, când a marcat 2 goluri, însă Dinamo este ușor descumpănită după cele 2 lovituri primite în decurs de doar 2 minute, eliminarea lui Moți și golul lui Florin Dan, care a redus scorul la doar 2-1 în favoarea lui Dinamo. Iar Torje este fundașul dreapta al dinamoviștilor, cum s-a întâmplat în finalul meciului cu Pandurii Târgu Jiu, din urmă cu 2 etape. Atunci a încercat o formulă mai ofensivă Antone pentru finalul jocului și a ieșit. Acum Torje înlocuiește acolo pe Scarlatache, trecut în centru. Am văzut șutul lui Bițiș, foarte activ Bițiș, un mijlocaș în vârstă de 29 de ani. A fost unul dintre oamenii importanți ai Târgu Mureșenilor în sezonul petrecut în Liga a 2-a. Titi a încercat să combine cu Stere, în 2 este însă pe tot terenul, acoperă excelent suprafața de joc senegalezul, ca în fiecare partidă. Marius Niculae, oprit la timp de Flavius Moldovan, scăpase spre poarta lui Dănălache. Acum Lucian Goian respinge până la Caschiero, de carul lui FCM pentru Stere mai departe la Dan Matei. Centrarea acestuia însă este deviată de Usman Îndoi. Bații pentru jucătorul senegalez, excelent în 2, faultat de Bițiș. Are și tehnică și forță, chiar și viteză pe spații mici acest Usman Îndoi, o adevărată forță a naturii. Autorul unui gol splendid în debutul acestei partide, după o fază pe care tot el a inițiat-o. În pauză și la final aveți Fanatic Show, vă așteaptă Horie Ivanovic și invitatul său, Dan Udrea, pe DigiSport Plus în această seară de la 19 și 15 minute, meciul dintre Wigan și Chelsea de la 21:45, Supercupa Italiei, Inter Roma cu Cristi Chivu și Bogdan Lobons printre protagoniști. Pe DigiSport de la ora 21 și 30 de minute, a doua manșă și, desigur, cea decisivă pentru Supercupa Spaniei între Barcelona și Sevilla. În tur, Sevilla a câștigat cu 3-1. Topic reprimește de la Florin Dan. Acum Caschiero îl vede pe Dan Matei în partea dreaptă. Acesta a adus singura victorie a FCM-ului în Liga 1. A încercat o deviere Caschiero, o pasă spre Bițiș, însă mingea a ieșit în afara terenului. Încă 5 minute până la pauză. FCM Târgu Mureș Dinamo 1-2. Dinamo încearcă să taie din elanul ofensiv al gazdelor. Dinamo încearcă să intre la pauză cu un avantaj măcar de un gol. Ar fi important pentru echipa lui Ioan Andone să nu mai ia gol până
la finalul primei reprize. Pasa lui Marius Nicolae pentru Adrian Cristea a fost însă offside la jucătorul lui Dinamo. Într-adevăr, poziția afară din joc la fotbalistul dinamovist, cel care a avut o ocazie imensă în urmă cu câteva minute, la 2-0, atunci când a tras din lovitură liberă în bară. Și am surprins o discuție extrem de interesantă între Flavius Moldovan și Caschiero. Fundașul central îi reproșa lui Caschiero faptul că nu a blocat adversarul în momentul pasei. Topic luptă acolo pentru minge cu Torje, avantajat de statură. Topic a reușit să protejeze balonul și va fi repunere pentru FCM Târgu Mureș. Scarlatache îl vedem în această imagine, trecut în centrul apărării. Este o soluție de avarie pentru Ioan Andone. Ar mai avea o variantă tehnicianul dinamovist, îl are pe bancă pe Giacari. Giacone prinde acum Naumovski în fața lui Pițiș. Torje a fost retras fundaș dreapta. Este o mutare pe care Andone a mai făcut-o în meciul cu Pandurii Târgu Jiu. Și atunci însă Dinamo era condusă. A fost o decizie de asemenea care a produs acel declic necesar pentru ca Dinamo să evite primul eșec al sezonului în Liga 1. Stere trimite către Caschiero, recuperează Adrian Cristea. Mult mai dispus să facă efort Adrian Cristea decât în sezonul trecut. Este un lucru evident acest lucru. Acest fapt, lovitură liberă pentru Dinamo după un faul făcut de Mihai Stere. Pasa lui Bații pentru Liviu Ganea, Adrian Cristea. Pițic este în fața sa, vine și Dan Matei la blocaj. Centrarea lui Bații, Flavius Moldovan respinge Mărgăritescu până la Bații în duel cu Caschiero. Spaniolul este încă o dată ușor depășit în acea zonă. Liviu Ganea pentru Adrian Cristea. Dan Matei este în fața sa, Adrian Cristea încearcă un dribbling de finețe, dar nu i-a ieșit. Florin Dan îl caută pe Stere. Acum Flavius Moldovan depășit din nou de Marius Nicolae. Un balon pentru Liviu Ganea. Primul la minge însă este Dan Matei. Mereu atacanții dinamoviști încearcă să depășească linia de fundaș a FCM-ului și de cele mai multe ori au și reușit. Usman în doi recuperează această minge în fluierăturile fanilor FCM-ului, care considerau că senegalezul a făcut joc periculos. Cordoș până la Dan Matei. Caschiero acum are pe banca de rezerve doi mijlocași centrali cu profil defensiv, Adrian Falup, dar să vedem această centrare a lui Topic blocată de Liviu Ganea. Florin Dan pentru Caschiero și acum Flavius Moldovan. Revine mingea la Florin Dan, care creșește o pasă simplă, a recuperat Mărgăritescu. Marius Nicolae acum pe contraatac, faul dat de Florin Dan. Este ceea ce putea să... Era maximum din ceea ce putea să obțină Marius Nicolae la această fază. Era singur împotriva tuturor capitanul lui Dinamo în acțiunea precedentă. Bații este oprit corect de Caschiero. Dan Matei întoarce la Cordoș. Acum Flavius Moldovan. Mai departe la Topic. Florin Dan cu o diagonală în dreapta spre Dan Matei, întâmpinat de Bați. Urmează centrarea lui Dan Matei. Este acolo Bițiș, care îl faultează pe Lucian Goian și va fi avertisment pentru jucătorul celor de la FCM Târgu Mureș. Un galben văzut aiurea de Bițiș. Nu avea rost să facă fault în acea zonă, în preajma careului dinamovist. Nu putea să-și dea seama dacă urma sau nu un contraatac periculos. Era o fază incipientă. Un atac incipient al dinamoviștilor.
Dinamo nu a mai pierdut la Târgu Mureș, vă spuneam, de aproape 3 decenii, mai exact de 28 de ani. Ultimul eșec a fost consemnat pe 7 martie 1982, 0-1 cu ASEA Târgu Mureș. De atunci Dinamo nu a mai fost învinsă aici la Târgu Mureș. Vechea arenă este practic peste drum de actualul stadion pe care joacă FCM Târgu Mureș, Arena Transil. Da, trebuie spus însă că actuala echipă FCM Târgu Mureș are un suporter de lux, chiar dacă Ladislau Bölöni este un fost component al lui ASEA Târgu Mureș, ține cu FCM în acest moment și a mărturisit că urmărește partidele formației pregătite de Adrian Faluc. Sunt sigur că urmărește și acest joc cu Dinamo. Un minut suplimentar pentru această primă repriză, din care au trecut mai bine de 30 de secunde. O pasă pentru Didi. A căzut brazilianul, care reclamă că a fost jenat de Lucian Goian. FCM-ul mai are o șansă de a egala până la pauză. O pasă spre Dan Matei. Dan Matei a preluat din fața lui Naumovski, însă a scăpat mingea în afara terenului. O acțiune care putea să aducă egalitatea pe tabelă. Nu se întâmplă acest lucru. La pauză, FCM Târgu Mureș Dinamo 1-2. Dinamo a avut 2-0 încă din primele 10 minute după autogolul lui Topic și reușitea Zuberman lui Usman în 2. FCM a redus din diferență prin Florin Dan din penalti. Asta după ce Cosmin Moții a fost eliminat pentru un fault asupra lui Bițiș. Rămâneți pe Digi Sport, urmează imediat Fanatic Show cu Horia Ivanovici și Dan Udrea. Noi ne întoarcem pe stadionul Transil din Târgu Mureș peste aproximativ un sfert de oră. Șoferit de Bergambir, berea fotbalului românesc. Prietenii știu de ce. Campionii mondiali joacă la Digisport. Primul show al Barcelonei pe Camp Nou. Prima reprezentație a stăpânilor balonului. Barça, Sevilla, Xavi, Iniesta, Pedro, Víctor Valdés, Puyol și Jesus Navas luptă pentru Supercupa Spaniei. Digisport, spectacolul campionilor. Barcelona-Sevilla, meciul decisiv. Da, am revenit în direct aici la Fanatic Show, sunt împreună cu Dan Udrea de la Gazeta Sporturilor, suntem în pauza meciului de la Târgu Mureș, la pauză 2-1 pentru Dinamo. Dinamo conduce în deplasare, dar prima repriză cu foarte multe evenimente, lăsând la o parte că s-au dat 3 goluri, lăsând la o parte că a fost o bară superbă a lui Adrian Cristian în minutul 26. Momentul decisiv s-a petrecut în minutul 28, când Biții și-a scăpat singur în fața porții dinamoviste. Nu este offside, o să vedeți pe relor. Lăsați și imaginea mare, pentru că e important să vedem ce se întâmplă. Deci Bițiș scapă singurel, este prins de Moții, iar Ișvan Covac dictează penalti pentru un fault al lui Moții asupra lui Bițiș din poziție de ultim apărător. Nu numai că este penalti, dar Moții vede și cartonașul roșu. Am văzut faza de multe ori. Luați, vă rog, burtiera de pe ecran ca să vedem faza de mai multe ori și să o vedem mai clar. Eu am deja opinia făcută. Iată-l pe Moții, el ajunge nici vorbă de 11 metri.
după părerea mea. Moții pune piciorul pe minge, blochează mingea, jucătorul vrea să tragă, dar nu reușește să mai tragă jucătorul Bițiș, se dă penalti. Opinia mea este că este o uriașă greșeală a lui Ișvan Kovac, care practic în acest moment poate să schimbe soarta meciului. Moții vede direct cartonașul roșu și bineînțeles este gol pentru cei de la Târgu Mureș. Florin Dan marchează din penalti fără niciun fel de problemă. Un meci care mergea lejer spre o victorie a lui Dinamo este iată schimbat de Ișvan Kovac. Haideți să mai vedem încă o dată faza. Părerea mea este că Moții pune piciorul pe minge și nu-l faultează pe Bițiș, plecat, repet, din poziție regulamentară. Iată-l pe Moții, picior clar pe mingea lui Moții și Bițiș cade. Cum ți se pare, Dane? Da, așa pare, că nu Da, hai că l-avem și pe domnul Cornel Dinu. Bună seara, domnul Dinu. Bună seara. E penalti sau nu? Nu știu, părerea mea în primul rând că este departe de față în momentul judecării Kovac și sunt și eu merg pe ideea voastră că intenția lui Moții, chiar dacă nu trebuia să ajungă în situația asta, a fost de a juca mingea. Nu, da, uitați. Chiar pune piciorul drept, îl pune pe minge. Deci Moții apucă să pună piciorul pe minge, face un paravan către minge, nici nu-l atinge pe Bițiș. Exact, pune piciorul drept pe minge, deci joacă mingea și ar fi și trebuit judecat în consecință. Uitați, piciorul drept al lui Moții, dați drumul la fază, clar, foarte bine. Clar îl pune bine, foarte bună transmisia noastră. Piciorul drept. Piciorul și este... vedeți că n-are cu ce să incomodeze celelalte picioare ale atacantului de la Târgu Mureș, pentru că stângul lui Moții e mult în spate, deci nu putem să spunem că ar fi un contact al piciorului stâng. Domnul Dinu, Moții nu-l atinge pe Bițiș. Da, aveți dreptate. Și eu am avut impresia că ar putea să-l atingă cu piciorul stâng, dar din această reluare... Piciorul stâng e mult în spate. Exact, pentru asta a fost și impresia mea, dar acum e clar că... Deci nu are contact, după părerea mea, între Moții, contact fizic între Moții și Bițiș. Reluarea este excepțională. Ișvan Kovac și la relanti, ați dat-o bine. Ișvan Kovac inventează un penalti pentru FCM Târgu Mureș, îl elimină total gratuit pe Moții și practic schimbă sau ar putea schimba soarta jocului. Mai dați încă o dată reluările, nu este penalti. Asta e părerea mea, nu știu. Dumneavoastră, domnul Dinu, deci cum e până la urmă? Care e părerea? Cum v-am spus și eu la fel cred că nu este penalti. Pe mine însă mă îngrijorează altceva. Adică, indiferent, nu este penalti. Dinamo a controlat jocul, a avut foarte multă siguranță, a avut 2-0 din faze indiscutabile, putea să facă chiar 3-0. Ia uitați, nu e penal, dar nu se poate să greșești așa, deci este incredibil. Joacă mingea cu piciorul drept, se duce pe minge, deci nu se dă penal. Iar Kovac este și el unul din răsfățații ultimilor ani. Dacă țineți minte, a fost lansat la o Superligă între Dinamo și Rapid acum vreo 3 ani de zile și a făcut și atunci fel de gafe. Senzația că este ușor prea mult exagerată prezența lui Kovac în eșalonul superior al arbitrilor noștri, cu care oricum avem destule suficiente probleme. Da, domnul Dinu, dar e o decizie care poate să schimbe capital soarta unui meci controlat de Dinamo. Practic, Ișvan Kovac, care la 20-30 de metri de fază, nici măcar nu e aproape de fază... Nu, era la centrul terenului și apare undeva târziu, era la vreo 45-50 de metri de fază și apare undeva târziu și blocat, cred, apare undeva târziu la 30 de metri de fază. Deci uitați-vă ce departe este de fază. Deci nu contează că e Dinamo, Steaua, Timișoara, Gaz Metan, Mediaș. Nu se poate să inventezi un penalti cum face Ișvan Kovac acum. Aici este o cădere spectaculoasă care l-a influențat pe el, dar care nu are nimic comun cu circunstanțele de fault al lui Moții asupra atacantului de la Târgu Mureș. Asta este clar și nu are sens să mai discutăm. Dacă vreți, ceea ce putem să discutăm este o problemă foarte interesantă de sensibilitate și anume faptul că știu că Andone a fost unul din jucătorii care jucau atunci când antrenam eu chiar în perioada cu Hamburg, 82-83, și jucam într-adevăr cu o linie de apărare avansată. Dar se repetă din nou o greșeală pentru că Bițiș, sau cum îl cheamă, scapă singur, ceea ce este nepermis. Uitați-vă pe Moții cum iese, nepermis. Acolo trebuie să accepti lupta cu atacantul care pătrundește, să stai lângă atacant, nu să-l lași pe Biții să-și ia un avans de 7-8 metri, mai ales dacă vedeți în nou faza, vedeți că mijlocașul care îl lansează este liber. Ori stoperii nu ies niciodată peste atacanți în momentul în care mijlocașul advers este singur la mijlocul terenului cu mingea și poate să lanseze. Deci o mare greșeală și din partea lui Dinamo. Din partea lui Moții,
care se repetă, dacă vă aduceți aminte, în urmă doar cu o săptămână în meciul cu Rapid, când și Zburlea și Here au scăpat tot la fel, Moții ieșind complet necontrolat pe moment în care mijlocaș și Lazar sau Grigore erau liberi ai Rapidului, el iese de lângă Zburlea și lângă Here și aceștia scapă și reușesc să marcheze golurile acelea care au făcut diferența de 2-0 până în prima repriză. Ori aici principiul de joc este foarte clar. Andone îl știe, sunt convins că le-a explicat. Dom'le, nu ieși niciodată de lângă vârful de atac când mijlocașul advers, vedeți, este liber și poate să lanseze. Vrei să joci linie avansată? Cum mi-aduc eu aminte că jucam și în perioada aceea cu Hamburg și era Andone, cu Ion Marin și cu Nicolae erau 3 stoperi, că se juca 5-3-2 atunci, jucau foarte apropiați, dar ieșeau de lângă atacanții adversi în momentul în care aceștia dădeau pas înapoi, dar niciodată când mijlocașul advers este singur cu mingea la picior. Am înțeles. Deci poate să lanseze vârful. Am înțeles. Este o chestie de început, așa juca Sinibaldi, jucau foarte mulți antrenori acum 40 de ani. Deci nu se iese niciodată. Da, domnul Dinu, Moții greșește, dar își recuperează greșeala, iar după aia Kovac inventează și... Își recuperează greșeala pentru că are viteză mai bună decât Bițiș, care e spectaculos, se trântește în careu pe faza respectivă și influențează pe un arbitru care nu are nici experiență și nu cred nici putere de decizie normală, corect. Da, mulțumesc, domnul Dinu. O să mai vorbim după meci, a fost Cornel Dinu. Dane, care e părerea ta? A fost sau nu penalti? Nu, în prima fază exact ce spunea și domnul Dinu. Dacă nu cumva Moții... Piciorul stâng... Exact, cu piciorul stâng nu există contact. Dar nu există și reluările sunt de o calitate excepțională. Da. Atât reluarea din partea laterală, cât mai ales această reluare din spatele... Felicitări pentru transmisie colegilor noștri de la DigiSport. Încă o dată, repet, decizie foarte gravă a lui Ișvan Kovac împotriva lui Dinamo. Un cartonaj roșu practic inventat, un penalti inventat și un gol până la urmă inventat pentru Târgu Mureș. Altfel, o echipă care chiar după primele 20 de minute de șoc a început să-și revină după acest penalti. O echipă bine așezată în teren și o decizie pe cât de bună a asistentului, pentru că e o fază grea, o forfecare acolo, pe atât de proastă a centralului. Adică două decizii, una foarte bună a asistentului, pentru că prima fază nu este offside și este o fază foarte grea că sunt pe linie și apoi vedeți că Ișvan Kovac, eu m-am uitat și la el în transmisiunea directă. Scurt, te rog. El nu fluieră imediat penalti. Are un moment în care așteaptă, cred că să uită și la asistent și după greșeală mare. Bun, ne oprim aici, urmează ultima repriză, următoarele 45 de minute din acest meci foarte spectaculos cu decizii controversate. La pauză, repet, Târgu Mureș Dinamo 1-2 pe o uriașă gafă a centralului Ișvan Kovac, o gafă care ar putea schimba toată soarta acestui meci. Legătura colegilor noștri George Dobre și Bogdan Socol. Revenim cu Fanatic Show imediat după pauză. În mijlocul acțiunii, filme, show-uri, muzică, plus sport pe DigiSport și GSP TV. Cele mai bune la DigiTV. Digi, pentru familia ta. Meci oferit de Bergambir, berea fotbalului românesc. Prietenii știu de ce. Am revenit la Târgu Mureș pentru repriza secundă a meciului dintre FCM și Dinamo. La pauză 2-1 pentru Dinamo. A fost o primă repriză extrem de interesantă din toate punctele de vedere. Vedem
Încă o dată, cele mai importante momente din prima parte a acestui joc. O fază petrecută în minutul 5, o pătrundere a lui Marius Nicolae. Dănălache a respins, însă Topic a introdus balonul în propria poartă. Marius Nicolae a reușit să preia balonul de lângă Flavius Moldovan. Apoi bosniacul din defensiva a celor de la FCM Târgu Mureș a avut o intervenție nefericită. Apoi, în minutul 10, Uzman în 2 a prins un super șut de la aproximativ 12 metri, iar Dinamo conducea cu 2-0. Până la urmă s-a făcut 2-1, FCM a avut, iată aici, o primă ocazie, apoi a urmat șutul formidabil din lovitura liberă a lui Adrian Cristea și aici este faza care ar putea duce la relansarea acestei partide. Moții îl oprește pe Bițiș, Ișvan Covaci acordă penalti pentru Dinamo, pentru FCM Târgu Mureș și îl elimină pe fundașul lui Dinamo, iar Florin Dan transformă lovitura de la 11 metri și dar la pauză FCM Târgu Mureș Dinamo 1-2. A început și repriza secundă cu Dinamo în aceeași formulă ca și în startul meciului, adică Naumovski în poartă, în apărare sunt Torje, fundaș dreapta, Scarlatache și Lucian Goian compun cuplul de fundași centrali, Bații joacă în flancul stâng, apoi Mărăritescu și în 2 evoluează la închidere. Adrian Cristea, Liviu Ganea și Marius Nicolae compun tridentul ofensiv al lui Dinamo în partea secundă. A fost o modificare la pauză, la formația gazdă, dar să vedem această centrare nereușită a lui Wagner. Topic acum. Florin Dan, trecut mijlocaș stânga. În centrul liniei de mijloc a gazdelor a apărut Florin stângă și un fault. Nu a fost fault la Bițiș, unul dintre eroii primei reprize, Alin Bițiș. Iată-l pe Flavius Moldovan. Primește Dan Matei, cel care a trecut fundaș central odată cu ieșirea lui Cordos, cel care a fost înlocuit de Florin Stângă. Acum Topic pentru noul intrat. Florin Stângă, jucător revenit în Liga 1 după ce a evoluat în sezonul trecut la Xanthi Skoda. Florin Stângă a fost jucător la Pandurii Târgu Jiu, pasează spre Caschiero mai departe în flancul drept. Urmează centrarea respinsă însă de Scarlatache. Acum Adrian Cristea îl lansează pe Marius Nicolae. Marius Nicolae a reușit să câștige duelul cu Dan Matei, însă a fost oprit de Flavius Moldovan. Interesantă opțiunea lui Adrian Falu de a juca în această repriză secundă cu Dan Matei, fundaș central. Avea și varianta Pălău, jucător aflat pe banca de rezerve. Dar vom vedea cât de bine se va descurca sau nu Dan Matei. Biții și acum la minge, centrarea lui Wagner, balon respins de dinamoviști, recuperează spaniolul Caschiero. Încă o dată Wagner, Caschiero pentru Dan Matei. În primul meci al său din acest sezon, pe vremea când evolua la Unirea Urziceni, în Supercupa României contra CFR-ului, Dan Matei a jucat mijlocaș central. Pasa lui Topic pentru Florin Dan, care s-a descurcat foarte bine, centrează Florin Dan, prinde Naumovski. Dinamo în acest moment are 9 goluri primite în 5 etape în Liga 1, o medie de aproape 2 goluri pe meci. Dinamo are, iată,
în acest moment cea mai slabă apărare după Sportul Studențesc, echipă care ieri a învins-o clar pe campioana CFR Cluj cu 3-0. Didi, fost jucător la CFR Cluj pentru Stere, urmează centrarea lui Wagner pentru Florin Dan, care și au cerut din nou penalti cei de la FCM Târgu Mureș. Florin Dan ratează o șansă uluitoare, putea realiza dubla. Cât de bine a curs această acțiune a echipei lui Adrian Falu. Vedem centrarea în fața porții și Torje intervine excelent, l-a blocat pe jucătorul lui FCM Târgu Mureș și rămâne 1-2 în minutul 50. Iar Adrian Falu întărește atacul, l-a introdus pe teren pe sârbul Rade Veliovici în locul lui Mihai Stere. Interesant, este o schimbare venită la doar câteva minute după pauză. Liviu Ganea trimite către Marius Niculae, Flavius Moldovan a fost atent și a reușit să respingă balonul. Iată-l și pe Cătălin Munteanu, trimis la încălzire de Ioan Andone. Noul intrat la FCM Târgu Mureș, Rade Veliovici, a debutat în Liga 1 împotriva lui Dinamo pe 2 mai 2009 în victoria Câinilor Roșii 3-2 în fața celor de la CFR Cluj. Așadar, doi foști jucători de la CFR la FCM Târgu Mureș, Veliovici și Didi, centrarea lui Topic către brazilianul Didi. Acesta câștigă între doi adversari, Scarlatache și Bați. Iese bine însă Dinamo din defensivă. Adrian Cristea este însă deposedat de Wagner. Acum Dan Matei la Flavius Moldovan. Moldovan îi trimite lui Florin stângă. Pasa lui Florin stângă în offside brazilianul Didi. A întărit zona de la mijlocul terenului Adrian Falu prin introducerea lui Florin stângă și mutarea lui Florin Dan în partea stângă a liniei de mijloc. Pe de altă parte, a întărit și centrul apărării. Cordoș a avut o evoluție, cel puțin zis, ezitantă în prima parte a acestui joc. Ca de altfel toți colegii săi din apărare, mai ales Flavius Moldovan, depășit foarte ușor la golul de 1-0 de fapt autogolul lui Topic. Atunci a fost ușor depășit de Marius Niculae. Niculae în fața lui Flavius Moldovan. Niculae deschide în dreapta pentru urcarea lui Torje. Urmează centrarea lui Torje și este 3-1 pentru Dinamo. Gol marcat de Liviu Ganea. Formidabil atacantul lui Dinamo. Marchează al treilea său gol în ultimele două etape. Liviu Ganea, omul care a contribuit decisiv la revenirea Câinilor Roșii în derbiul cu Rapid, marchează un nou gol important pentru Dinamo din centrarea lui Torje. Practic, oamenii care au întors soarta derbiului cu Rapid au colaborat perfect pentru golul de 3-1. Dinamo în 10 oameni marchează golul care poate să risipească toate grijile lui Ioan Andone. Mai degrabă decât reluarea lui Liviu Ganea, aș remarca centrarea lui Torje, o centrare perfectă și priviți, mingea mai avea puțin să iasă în afara terenului, chiar și în aceste condiții. In extremis, Torje a reușit să centreze și să-i așeze mingea practic pe frunte lui Liviu Ganea, care n-a iertat de acolo din 6 metri. Se pare că problemele din centrul apărării târgumureșene nu au fost rezolvate cu mutarea lui Dan Matei în acea zonă. Da, a fost o gaură imensă în defensiva celor de la FCM Târgu Mureș între Dan Matei și fundașul și Flavius Moldovan. Acolo s-a infiltrat excelent Liviu Ganea, care a reluat nestingerit cu capul. Liviu Ganea are în acest moment 5 goluri în acest sezon în toate competițiile, dintre care 3 au fost din postura de rezervă. Liviu Ganea, considerat de Ioan Andone viitorul naționalei, marchează un nou gol extrem de important pentru Câinii Roșii. 3-1 pentru Dinamo, minutul 55. Dinamo joacă în continuare cu un om în minus, însă această reușită poate să vină ca să ofere
impuls moral excelent echipei lui Ioan Andone. Liviu Ganea acum preia impecabil. S-a repliat incredibil atacantul dinamovist, care scoate și lovitură liberă și cartonaj galben pentru Florin Dan. Dinamo mult mai pragmatică în această parte secundă, să nu uităm, în prima repriză la 2-0 pentru dinamoviști. Trupa lui Andone a avut 3 ocazii mari, ocazii ratate de Marius Niculae, Liviu Ganea și Adrian Cristea. Acesta din urmă a prins un șut senzațional din lovitură liberă, dar mingea a lovit atunci bara, iar târgureșenii au scăpat de primirea celui de-al treilea gol, lucru care nu s-a mai întâmplat în minutul 53, când a înscris Liviu Ganea. Marius Niculae acum a sărit la balon, Liviu Ganea, șut pe lângă poartă. A lovit efectuos mingea atacantul de 22 de ani, care pare să fi mobilizat exemplar la pauză. De altfel, Dinamo este o echipă care marchează foarte mult în partea secundă. Numai puțin de 75% dintre golurile marcate până acum de Dinamo au venit în repriza a doua. La fel s-a întâmplat, iată, și acum Dinamo marchează imediat după pauză. O specialistă a finalurilor de meci, echipa lui Ioan Andone, însă în această partidă de la Târgu Mureș a avut și un start lansat, stins ulterior de eliminarea lui Moții. Acum a fost oprit prin fault Adrian Cristea, lovitură liberă pentru Dinamo. Pe DigiSport Plus, de puțină vreme, s-a încheiat meciul dintre Arsenal și Blackpool, victorie categorică a lui Arsenal 6-0 în fața lui Blackpool. La 19:15 în direct Wigan-Chelsea, tot pe DigiSport Plus. Iar de la 21:45 Supercupa Italiei, Inter-Roma cu Cristi Chivu și Bogdan Lobonț printre protagoniști pe DigiSport după acest joc Fanatic Show. Iar de la 21:30 returul Supercupei Spaniei, întâlnirea dintre Barcelona și Sevilla. Torje îl driblează superb pe Topic, este blocat însă în momentul centrării de Florin Dan. Chiar dacă Topic este mai înalt decât Torje, aș spune că acest duel este unul inegal. Se pregătește și a treia schimbare la FCM Târgu Mureș și așteaptă să intre Cosmin Vancea, cel care a început acest sezon ca titular. Liviu Ganea între trei adversari, foarte bine scoate pentru Torje. Centrarea lui Torje este respinsă de Flavius Moldovan. Caschero pentru Didi. Primește acum Topic. Florin stângă. Avansează mijlocașul lui FCM. Florin Dan oprit foarte bine de Torje. Continuă atacul dinamovist cu Marius Niculae. Niculae este faultat de Florin Dan și arbitrul Ișvan Covaci revine asupra locului în care s-au ciornit Florin Dan și Torje. Dinamovistul acuză o lovitură destul de urâtă. Dar a fost un gest lipsit de fair play. Florin Dan a faultat, evident, a ridicat piciorul, se afla întins pe gazon. În curând, poate chiar acum, da, Adrian Falu face a treia și ultima modificare pe care mai avea dreptul să o efectueze. Iese de pe teren Caschero, un mijlocaș central, în locul său intră Cosmin Vancea, un atacant. 3 vârfuri pentru FCM Târgu Mureș în acest moment, dar să vedem dacă numărul atacanților va spori și numărul golurilor pentru târgumureșeni. Adrian Cristea, pregătit să bată această lovitură liberă în prima repriză, a trimis un trasor în bară cu un șut superb. Să vedem ce va reuși acum, dacă își va încerca din nou norocul. A reușit câteva goluri superbe în acest sezon, ultimul dintre ele contra lui... Dar să vedem șutul lui Adrian Cristea. De această dată nu a mai fost la fel de precis dinamovistul. Ultimul gol superb marcat de Adrian Cristea contra Sportului în Ștefan cel Mare, într-o partidă de asemenea transmisă în direct de DigiSport. Florin Dan îl vede în stânga pe Topic, mai mult efort din partea lui Gabriel Torje.
care obține chiar repunerea de la margine. Torje face o risipă de efort incredibilă în această parte secundă, joacă în continuare pe postul de fundaj dreapta, însă de la el a venit centrarea pentru golul de 3-1 al lui Liviu Ganea. Mărgăritescu pentru Marius Niculae. Niculae, un lung de linie spre Liviu Ganea, leargă Dan Matei, Liviu Ganea primul la minge, pasează pentru Adrian Cristea, Adrian Cristea în careu, Cristea este între trei adversari, Cristea încearcă să treacă de Warner, însă protejează foarte bine jucătorul ardelenilor și este out de poartă, repune rapid Dănălache pentru Veljovic. Rade Veljovic, Didi, pasă imprecisă a lui Veljovic și Dinamo are din nou posesia. Se precipită foarte mult mureșenii, nu mai găsesc soluții, nu prea are cine să îi pună în valoare pe atacanți. Sunt trei oameni ofensivi, Didi, Vancea și Veljovic. Sunt Florin Dan și Florin Stângă în continuare pe teren, însă a ieșit un alt mijlocaș central care furniza suficiente baloane oamenilor din avamposturi. Este vorba de Caschero. Cred că marea problemă a celor de la FCM Târgu Mureș în acest moment este una psihică. O echipă căzută după golul 3 al dinamoviștilor. Centrează acum Topic, Naumovski boxează. Mingea ajunge la Adrian Cristea, însă Florin Stângă reușește o recuperare care s-ar putea dovedi importantă. Bații l-a blocat pe Bițiș. Marius Niculae acum tras evident de Dan Matei și este galben pentru fundașul dreapta, reprofilat fundaș central al Târgu Mureșenilor. Pe Ioan Andone nu pare să-l deranjeze prea mult faptul că Dinamo are penultima defensivă din Liga 1, 9 goluri primite în 5 meciuri. Pe de altă parte, Dinamo are numai puțin de 15 goluri marcate în 5 etape, o medie de 3 goluri pe meci pentru câinii roșii. Ioan Andone a expus filozofia lui Dinamo în acest sezon, să marcheze un gol mai mult decât adversarul. Practic, Dinamo poate fi considerată o echipă sud-americană, mai ales că Ioan Andone spunea că nu are nevoie de brazilieni în echipă, pentru că are brazilieni români, pe Gabi Torje, pe Adrian Cristea, pe Liviu Ganea, jucători cu un talent uluitor și care au făcut diferența și în această partidă. Da, e un principiu sud-american al lui Ioan Andone, dar sunt și sud-americani care văd altfel jocul, precum Carlos Dunga, fostul selecționer al Naționalei Aurii Verde. În 2 pentru Mărgăritescu. Mărgăritescu, un șut pe lângă poarta lui Dănălache, cel care a încasat până acum 3 goluri. Dan Matei îi trimite lui Florin Stângă. Wagner acum, trecut fundaș dreapta. Florin Stângă până la Didi. A avut un început bun de meci Didi, apoi s-a stins. Interesantă mi se pare, Bogdan, opțiunea lui Ioan Andone de a continua și după pauză cu această formulă, cu Torje fundaș dreapta și Scarlatache fundaș central. Avea varianta de a-l introduce pe teren pe Giacari Giacone, de a-l folosi pe Giacari Giacone fundaș central, iar Torje ar fi revenit probabil la mijlocul terenului. A mizat însă pe această formulă și, exact ca în meciul cu Pandurii Târgu Jiu, a câștigat. Da, Andone a știut iarăși să-și mobilizeze exemplar jucătorii la pauză, nu a făcut nicio mutare. În schimb, schimbările efectuate de Adrian Falub în timpul pauzei pare să-i fi bulversat pe jucătorii celor de la FCM Târgu Mureș și au fost prea multe schimbări de sistem, de efectiv, astfel că FCM a ieșit complet haotică. Marius Niculae, gol Dinamo! Gol Marius Niculae! Este 4-1. Atacantul și capitanul lui Dinamo își încheie această evoluție din meciul cu FCM Târgu Mureș cu un gol. Merita acest lucru. El a contribuit din plin la deschiderea scorului atunci când Topic a marcat în proprie poartă. Acum Niculae îl învinge pe Dănălache
să vedem și reluarea acestei faze. Din nou defensiva celor de la FCM Târgu Mureș este depășită. Nu știu dacă mai avem nevoie de reluări pentru a ne da seama. A fost un hands al lui Nicolae la această fază, o preluare de lângă Dan Matei. Mingea l-a lovit însă evident în braț pe atacantul dinamovist, care a continuat faza cu un șut în plasa lui Dănălache. 4-1 pentru Dinamo. Încearcă cei de la FCM să se apropie la 2 goluri de Dinamo, însă verdictul pare să fie deja dat. S-a văzut la faza anterioară faptul că Dan Matei este fundaș lateral și nu fundaș central. A fost foarte, foarte ușor depășit de Marius Nicolae. N-a avut nicio problemă. Atacantul dinamovist, cred că nici la antrenamente nu i-a fost atât de ușor lui Marius Nicolae să înscrie. Dan Matei nu se descurcă acolo în centrul defensivei. Florin Stânga a greșit pasa. La modul cum evoluează lucrurile, nu ar fi deloc o surpriză ca Dinamo să mai înscrie pas. Acum din nou pentru Marius Nicolae, aflat în poziție regulamentară. Se privește Marius Nicolae, dar este ajutat de adversari și trimite o torpilă pe lângă poartă. Dinamo poate să facă un scor fluviu la Târgu Mureș în aceste condiții, chiar dacă, iată, joacă cu un om în minus. Dinamo este echipa care face spectacol. FCM este pur și simplu bulversată de aceste lovituri încasate continuu. O lansare acum în flancul drept pentru urcarea lui Warner. Acesta le evită pe Bații. Warner la marginea creului centrează. Warner pentru Vancea. Acesta retrimite în centru. Veliovic, șutul lui stângă. Mingea însă este deviată și va fi lovitură de colț pentru FCM Târgu Mureș. Dinamo se apropie de cea mai confortabilă victorie în deplasare obținută în acest sezon de o formație din Liga 1. Să vedem însă acest corner executat de Florin Dan. Torj a fost cel care a deviat balonul. Mingea ajunge la Florin Stângă. Bițiș. Centrare pentru Vancea. Gol! Gol FCM Târgu Mureș. Vancea la prima reușită în Liga 1. Atacantul introdus după pauză de Adrian Faluc. Să nu uităm, FCM Târgu Mureș are totuși un om în plus. Nu s-a văzut asta de la eliminarea lui Moții, pentru că Dinamo a marcat 2 goluri, dar această reușită a lui Vancea poate relansa partida. Din nou, defensiva lui Dinamo este foarte ușor depășită. În acea zonă trebuia să se afle Gabi Torje. Un jucător însă oarecum neobișnuit cu postura de fundaș. Dreapta Dinamo începe tăios această fază prin Mărăritescu. A obținut o aruncare de la margine jucătorul lui Dinamo. Noi revedem golul lui Vancea. A găsit unghiul potrivit pentru a-l învinge pe Naumovski. 2-4 FCM Târgu Mureș Dinamo. Dinamo, o echipă pur și simplu romantică, aduce foarte mult cu fotbalul sud-american. Nu pare deloc preocupată de faza defensivă, ci doar de atac. Șutul lui în 2, blocat. FCM Târgu Mureș are șansa contraatacului. Warner se uită după colegii săi din ofensivă, îi trimite lui Florin Dan, omul care coordonează atacurile celor de la FCM. Reprimește Florin Dan. Dan combină cu Biții și revine Florin Dan. Acum celălalt Florin din mijlocul lui FCM, stângă. Topici, stângă. S-au repliat însă dinamoviștii. Dan Matei trage bine de la distanță. Trage Dan Matei. Mingea ajunge la Veliovic. Veliovic în careu. Și a fost oprit de semnalizarea arbitrului asistent Rade Veliovic. Cred că a lovit mingea cu mâna Rade Veliovic. Cred că și-a așezat balonul cu mâna. Un atacant din Serbia a dus... Da, pare să fi fost hands la preluarea lui Rade Veliovic. S-a ridicat și fanionul de la margine. Fusese și offside la atacantul adus de CFR Cluj din Liga a doua a Serbiei. Atunci când CFR Cluj l-a transferat, a câștigat o cursă la care au mai participat Steaua Roșie Belgrad, Partizan Belgrad și Steaua București.
Didi. Nu iese preluarea. Recuperează Liviu Ganea. Usman în 2 pentru Mărgăritescu. Recuperează Topici, care îi trimite lui Vancea. Torje reușește să-l blocheze pe Vancea. Apropo de Torje, ar fi trebuit să se afle în zona din care Vancea a marcat golul 2 al lui FCM Târgu Mureș. Este reversul medaliei pentru Andone. FCM continuă să spere că poate întoarce acest rezultat. Lovitura de cap a lui Didi este prinsă de Naumovski. Portarul macedonian încearcă să-și mobilizeze colegii din defensivă în acest final de meci. Dacă Dinamo se relaxează, poate plăti destul de scump. În același timp și apărarea lui FCM este destul de rarefiată. Sunt destul de ușor de depășit oamenii lui Adrian Falub din apărare. Acum Flavius Moldovan pentru Veljovic. O pasă către Didi, a plecat însă pe alt culoar brazilianul și îi reproșează acest lucru lui Rade Veljovic. Fostul său coleg de la CFR Cluj va intra pe teren la Dinamo și Cătălin Munteanu. Ar fi practic prima schimbare făcută de Ioan Andone. În minutul 70 este depășit Flavius Moldovan. Noroc că în spatele său se afla doar Remus Dănărache. Meciul va fi analizat la Fanatic Show imediat după încheierea partidei de Horie Ivanovic și Dan Udrea. De asemenea, o mulțime de lucruri interesante despre această partidă depistate de Andrei Fochin le veți putea afla luni la Fotbal Club de la ora 16. Marius Niculae blocat, incredibil, Flavius Moldovan nu-l urmărește pe Marius Niculae, incredibil această fază. Flavius Moldovan sigur că mingea se va duce undeva în afara terenului, nu l-a mai urmărit pe Marius Niculae și FCM Târgu Mureș putea primi golul 5. Florin stângă, păstrează balonul, îi trimite abia acum lui Florin Dan. Alexandru Wagner pentru Bițiș, un dribbling scurt al lui Bițiș în fața lui Bații. A fost de câteva ori depășit în această repriză fundașul argentinian care a trecut pe la Boca Juniors. Semn că Dinamo nu a găsit încă înlocuitorul potrivit pentru Pulhac. Încă nu face schimbarea Ioan Andone. A făcut semne arbitrului asistent că abia după această fază fixă îl va introduce în joc pe Cătălin Munteanu. Centrare în careul dinamovist, cade acolo Veljovic care cere penalti. Istvan Kovac însă îi face semne să se ridice. Abia acum intră pe teren Cătălin Munteanu în locul lui Marius Niculae. Vedem golul lui Marius Niculae, reușita de 4-1, asta după ce tot el a contribuit și la primul gol, de fapt autogolul lui Topici. A fost însă un hands al lui Niculae atunci când a preluat balonul de lângă Dan Matei, apoi l-a executat pe portarul Dănălache. Așadar Niculae iese și în locul său intră Cătălin Munteanu. Liviu Ganea ar trece vârf împins, iar Cătălin Munteanu va evolua în flancul stâng al liniei de mijloc. Pierde destul de ușor Adrian Cristea, se luptă Veljovic, rezistă atacurilor lui Mărgăritescu. Veljovic în dreapta pentru Biții și învăluie Wagner, însă foarte bine intervine Elias Bații. Adrian Cristea trimite pentru Cătălin Munteanu, aflat la prima atingere a balonului din această partidă. Liviu Ganea pentru Mărgăritescu. Mărgăritescu îl găsește pe Liviu Ganea. Flavius Moldovan a avut o intervenție bună, a fost ajutat și de Topici. Dan Matei și din nou Flavius Moldovan, care a avut, ca și colegii săi din apărare, o zi teribilă. Torje pentru Liviu Ganea. Sprintează Torje, însă Liviu Ganea preferă o pasă pentru Adrian Cristea. Mărgăritescu la Usman în 2. Mâine de la ora 20 derbiul etapei este în direct la Digisport. FC Vaslui Steaua. Primul meci tare
în Liga 1 pentru Ilie Dumitrescu. O minge acum pentru Usman în 2, s-a ridicat însă Fanionul, este offside la mijlocașul senegalez. Revenind la transmisiile viitoare ale DigiSport, mâine de la 20 Vaslui Steaua, luni de la aceeași oră FC Brașov Unirea Urziceni. Este offside și la Cosmin Vancea, marcatorul golului de 2-4, al treilea jucător, al patrulea marcator al celor de la FCM Târgu Mureș în acest sezon. Dan Roman, Dan Matei și Florin Dan au mai punctat pentru echipa lui Adrian Falub în actuala stagiune. Practic a fost primul meci în care FCM Târgu Mureș a marcat mai mult de un gol. Mai punctaseră o dată contra Unirii Urziceni și contra celor de la FC Vaslui. Cred că ar fi preferat ca și în această partidă să înscrie un singur gol oamenii lui Falub, iar acela să fie cel decisiv. Așa cum s-a întâmplat în meciul cu Unirea Urziceni, nu-i consolează deloc faptul că au înscris de 2 ori până în acest moment, pentru că Dinamo are 4 reușite în dreptul său. Pasa lui Adrian Cristea pentru Usman în 2, reușește să prindă Dănălache, iar acum Dar Matei îi trimite lui Florin stânga, începe un nou atac al celor de la FCM Târgu Mureș. Pasă pentru Topici, care trimite din prima pentru Vancea. Vancea deposedat cu lejeritate de Dorje, iar Lucian Goian trimite către Îndoi, aflat în offside. Îndoi a preluat banderola de capitan după ieșirea lui Marius Nicolae și pare cel mai avansat om al dinamoviștilor. În același timp arată o prospețime fizică incredibilă senegalezul, deși a făcut și el risipă de efort la Târgu Mureș. FCM în continuare în atac, încă un sfert de oră până la finalul acestei partide. Wagner pentru Bițiș, reprimește Wagner, centrează din fața lui Cătălin Munteanu și va fi out de poartă. A fost o centrare destul de delicată pentru Cristian Naumovski. Mingea a căzut chiar la rădăcina barei, însă a ieșit în afara terenului. Aici este momentul în care Veljovic a cerut penalti, însă Istvan Kovac i-a făcut semne atacantului de la Târgu Mureș să se ridice cât mai repede. Degajează Naumovski spre Liviu Ganea. Acum Flavius Moldovan. O pasă lungă, dar direct în afara terenului către Topici. FCM Târgu Mureș a fost o echipă mai pragmatică în meciurile precedente. La fel de adevărat este însă că nu a întâlnit un adversar care să aibă atacul lui Dinamo din acest moment. Dan Matei către Wagner. Florin stângă. Didi recuperează Cătălin Munteanu. Pentru Dinamo urmează încă 2 confruntări cu echipe din Ardeal. Etapa viitoare va juca acasă cu Cluj, iar peste 2 runde va înfrunta în deplasare pe FC Brașov, în timp ce FCM Târgu Mureș va evolua săptămâna viitoare în deplasare cu Gloria Bistrița, după care va înfrunta o altă echipă din Ardeal pe Gaz Metan Mediaș. Urmează o altă confruntare cu o echipă din această zonă, cu CFR Cluj. FCM Târgu Mureș era pe locul 12 înainte acestei etape cu 4 puncte. Marcase doar 2 goluri în 4 meciuri. A marcat tot de 2 ori și astăzi, însă aceste reușite probabil nu vor, mai mult ca sigur, nu vor aduce nici măcar un punct pentru echipa lui Adrian Falub. Wagner îl evită pe Cătălin Munteanu, continuă Wagner, centrarea lui Bițiș pentru Didi, trage Florin Dan, însă minge era cât pe ce să depășească peluza în spatele porții lui Dănălache. Vedem pe Naumovski, cer scuze. I-am văzut pe suporterii lui Dinamo prezenți la această partidă, cel puțin pe cei din galerie, pentru că sunt mulți dinamoviști aflați în celelalte sectoare ale stadionului. Usman în 2, șutul lui în 2. Ce bombă a prins în 2, cunoaștem forța execuțiilor sale când prinde
spațiul porții, golkiperilor adversi le este aproape imposibil să respingă balonul. Are o precizie de lunetist Usman Îndoi. Acum a ratat cu puțin ținta, însă a înscris unul dintre cele mai frumoase goluri ale acestui debut de sezon în startul meciului. 2-0, a punctat pentru 2-0 după o acțiune inițiată tot de el. După ce Vancea a marcat golul 2 al Târgu Mureșenilor, acesta a încercat să-i trezească la viață pe colegii săi, să încerce imposibilul, să revină în această partidă cu Dinamo de la 1-4. Ciudat, golul marcat de Vancea nu a stimulat trupa lui Falub. Pasă către Naumovski, degajează portarul macedonean. Bații Îndoi până la Cătălin Munteanu. Din nou Îndoi, cât de elegant trece senegalezul. Cade apoi, faultat și va fi un cartonaș galben, nu? Florin Dan a fost cel care l-a împiedicat pe Usman Îndoi. S-a prăbușit destul de ușor totuși senegalezul. Lovitură liberă bătută de dinamoviști. Elias Bați nu s-a înțeles cu colegii săi. Mingea ieșit în afara terenului. Încă 10 minute până la finalul timpului regulamentar. FCM Târgu Mureș Dinamo 2-4. Dinamo a condus cu 2-0. FCM Târgu Mureș a redus din diferență tot în prima repriză. Era 1-2 la pauză. Au fost câte 3 goluri pe repriză. Dinamo joacă în 10 oameni, însă chiar și cu un om în minus a dus scorul la 4-1. Vancea, cel care primește acum, a punctat pentru 2-4. Adrian Cristea pentru Usman Îndoi. Lângă el este Cătălin Munteanu. Primește fostul jucător al Stelei. Cătălin Munteanu pentru Liviu Ganea. Nu este offside la golgheterul dinamovist, însă mingea a părăsit suprafața de joc. Liviu Ganea, vă spuneam, cel mai prolific om al lui Dinamo în acest sezon. 4 goluri în Liga 1, 5 reușite în toate competițiile. A punctat în primul meci al lui Dinamo din actuala stagiune în deplasare cu Olimpia Bălți în preliminariile Europa League. La DigiSport, imediat după acest joc, este Fanatic Show. Vă așteaptă Horia Ivanovici și Dan Udrea pe DigiSport Plus. A început Wigan Chelsea. Iar aici, la Târgu Mureș, se semnalizează ceva la pătrunderea lui Bițiș. Da, offside. Offside, Bițiș s-a aflat în poziție de offside, iar Veriovici, pentru că a protestat vehement, a primit cartonașul galben din partea lui Ișvan Covaci, aflat la meciul cu numărul 56 pe care îl conduce în Liga 1, arbitrul din Carei. Interesant este că înainte acestei partide, ca o curiozitate de ordin statistic, cu Ișvan Covaci la centru, în 6 meciuri Dinamo câștigase o singură partidă, și aceea în 2008, în deplasare la Vaslui. Totuși, Ișvan Covaci se pare că poartă mai mult ghinion celor de la FCM Târgu Mureș. FCM a pierdut și precedentul meci cu Ișvan Covaci la centru în etapa inaugurală cu FC Brașov 0-1 chiar aici pe stadionul Transil. Florin Stângă întoarce la Flavius Moldovan. Acesta trimite un cross spre Vancea. Foarte bine asigură dublajul Lucian Goian după ce Vancea îl depășise pe Torje. Didi, Florin Stângă, îl evită pe Mărăritescu. Florin Stângă trece și de Îndoi, cade în fața lui Lucian Goian, cer lovitură liberă Târgu Mureșeni, însă jocul este lăsat să continue. Cătălin Munteanu este depășit de Dan Matei. Continuă atacul celor de la FCM. Bițiș pentru Florin Dan. Florin Dan întâmpinat de Scarlatache. Centrare pentru Veliovici. Ratează reluarea Vancea. Mingea ajunge în stânga la Topi. Centrarea acestuia. Cad acolo jucătorii celor de la FCM și se dă fault în atac. Didi a fost implicat în duelul de mai devreme. Noi l-am văzut pe Florin Dan. Iată centrarea lui Topic și cred că involuntar Didi
i-a împiedicat pe adversar să joace balonul. În continuare 4-2 pentru Dinamo aici la Târgu Mureș, în momentul în care Andone se pregătește să facă a doua schimbare din această partidă. Andrei Cristea va fi introdus pe gazon. Interesant de văzut dacă îl vom vedea în această după-amiază și pe Marius Alexe, cel care n-a mai jucat din luna mai de la meciul cu Astra din returul sezonului trecut. Alexe aflat pe lista rezervelor dinamoviste. Adrian Cristea, Torje, o minge care îl caută pe Liviu Ganea. Se găsesc excelent Torje și Liviu Ganea pe teren, indiferent de locul pe care se află pe gazon. Șutul lui Torje este departe de poarta lui Tănărache. Și în mod normal Andrei Cristea va intra în locul lui Liviu Ganea. Într-adevăr, așa se întâmplă. Este în reluare golul marcat de Liviu Ganea în minutul 53, golul de 3-1 al dinamoviștilor. Este practic schimbarea inversă față de meciul cu Rapid din etapa trecută. Atunci Andrei Cristea a ieșit de pe teren la pauză, la 2-0 pentru Rapid. A fost înlocuit cu Liviu Ganea, iar acesta a reușit în câteva minute o dublă pentru dinamoviști. Andrei Cristea, golgheterul ediției trecute a campionatului cu 16 reușite. Florin Dan trage bine de la distanță, foarte bine se opune Naumovski. Este un galben pe care îl vede și Mărgăritescu pentru că l-a lovit pe Bițiș. Avertizat Andrei Mărgăritescu de Istvan Covaci. Lovitură de colț pentru FCM Târgu Mureș, care nu se predă așa cum îl avertiza Didi pe fostul său antrenor Ioan Andone. S-a întâmplat ceva cu Naumovski. Sau poate încearcă să mai taie din elanul gazelor din finalul acestei partide. A căzut rău Naumovski. S-a lovit la spate macedoneanul, primește acum în îngrijiri medicale. Dănciulescu și brazilianul Elder sunt chemați de la încălzire. E posibil ca unul dintre ei să intre pe teren în ultimele minute. 4-2 pentru Dinamo, însă FCM Târgu Mureș nu pare deloc speriată de acest scor. Continuă să atace. Este un joc care poate să mai producă cel puțin un gol până la finalul partidei. Centrează Florin Dan. A încercat o reluare Warner și este din nou lovitură de colț pentru Târgu Mureș. Și era să reușească la această fază Cătălin Munteanu, ce n-a reușit Florin Dan să trimită mingea în afara stadionului. O centrare pentru Matei. Flavius Moldovan. Andrei Cristea a reușit să respingă pasa lui în doi. Nu este offside la Andrei Cristea. A sprintat și Cătălin Munteanu. Andrei Cristea pentru Cătălin Munteanu, aflat în fața golului. 5 gol Dinamo. 5-2 pentru Dinamo. Marchează și Cătălin Munteanu, așa cum a mai făcut-o în acest sezon în partida din Europa League cu Olimpia Bălți. Un contraatac fulger al dinamoviștilor. În doi, Andrei Cristea și Cătălin Munteanu au făcut șahmat apărarea gazdelor. Un contraatac devastator al lui Dinamo, cred că încheie conturile pe stadionul Transil. 5-2 pentru echipa lui Ioan Andone. Festival de goluri. Dinamo marchează pentru a doua oară în acest sezon 5 goluri într-un meci după acel halucinant 5-3 cu Sportul Studențesc. Astăzi însă victoria lui Dinamo nu a fost aproape niciodată pusă sub semnul întrebării. Dinamo cu un om mai puțin pe teren vreme de mai bine de o repriză a dominat autoritar în fața celor de la FCM Târgu Mureș. A ieșit Mărgăritescu, a intrat Giacari Giacone. Nici Dănciulescu, nici Elder și nici Marius Alexe nu prind ultimele minute pe stadionul Transil. Dinamo, iată, 5-2 cu FCM Târgu Mureș și ajunge la numai puțin de 17 goluri marcate în primele 5 etape
Se anunță o stagiune extrem de bogată în ceea ce privește golurile în Liga 1 și mai ales în ceea ce o privește pe Dinamo. O certitudine este faptul că atunci când joacă Dinamo trebuie să ne așteptăm la goluri multe, și primite și marcate. O promisiune a spectacolului este și derbiul etapei Vaslui Steaua, mâine de la ora 20 în direct la DigiSport. Luni, de la aceeași oră, la DigiSport se joacă meciul dintre FC Brașov și Unirea Urziceni. După această partidă vedeți Fanatic Show, iar pe DigiSport Plus este în desfășurare meciul dintre Wigan și Chelsea din Premier League. De la 21:45 pe DigiSport Plus avem Supercupa Italiei, Inter Roma. Pe DigiSport de la 21:30 Sevilla contra Barcelonei pe Camp Nou. Dan Matei, Warner pentru Florin Stângă. Vor fi 3 minute suplimentare pentru această repriză secundă. Florin Stângă îl vede în stânga pe Topic, întâmpinat de Torje. Flavius Moldovan, Torje îi ia fața lui Topic și a încercat o trecere pe lângă Flavius Moldovan. S-a prăbușit jucătorul dinamovist, care nu a obținut nimic. Reia atacul FCM Târgu Mureș prin Dan Matei. Dan Matei către Didi. A ieșit bine Scarlatache. Acum Cătălin Munteanu, o lansare spre Andrei Cristea. Andrei Cristea îl depășește pe Flavius Moldovan. Andrei Cristea cade în careu și este penalti pentru Dinamo și trebuie să fie roșu pentru Flavius Moldovan. Într-adevăr, Ișvan Kovac reface echilibrul numeric în finalul meciului. Dinamo are șansa de a face 6-2. Ar fi un set complet pentru echipa lui Ioan Andone la capătul cele mai entuziasmante evoluții din acest sezon în Liga 1. Merita cartonașul roșu Flavius Moldovan, nu încape niciun dubiu. A fost fault în postura de ultim apărător, o diferență clară de viteză între Flavius Moldovan și Andrei Cristea. În momentul în care a plecat mingea către Andrei Cristea, Flavius Moldovan părea să aibă prin planul, însă atacantul dinamovist, golgheterul sezonului trecut în Liga 1, are o viteză deosebită. O mică discuție între Andrei Cristea și Usman Îndoi, interesant moment, la 5-2 pentru Dinamo. O ceartă între dinamoviști. Andrei Cristea nu este lăsat de Usman Îndoi, de coechipierul său, să execute lovitura de la 11 metri și până la urmă Giacari Giacone îl convinge pe Usman Îndoi să plece din acea zonă. Usman Îndoi a transformat 2 lovituri de la 11 metri în acest campionat. Andrei Cristea, supărat pe colegul său, chiar dacă a rămas în apropierea balonului. Să vedem penaltiul. Andrei Cristea față-față cu Dănălache. Andrei Cristea, gol pentru Dinamo, 6-2. Cine s-ar fi gândit la un asemenea rezultat înaintea partidei? Dinamo a făcut spectacol, iar FCM Târgu Mureș, nu cred că mă înșel, Bogdan, suferă cea mai drastică înfrângere din istoria echipei. Este o formație înființată în 2008. Da, a avut cea mai bună defensivă în cele 2 sezoane petrecute în Liga Secundă. Acum însă se lovește cu adevărat de rigorile primei ligi. 6-2 la o confruntare cu o echipă de top din fotbalul românesc. Dinamo își anunță răspicat intențiile de a lua din nou titlul în Liga 1. Arată o forță ofensivă remarcabilă. 6-2 pentru Dinamo. Andrei Cristea la al doilea său gol în actuala stagiune, după ce a punctat și în deplasarea din urmă cu 2 etape de la Târgu Jiu, 2-2 cu Panduri. Este a treia sa reușită în acest sezon, pentru că a marcat și în meciuri cu Olimpia Bălți din Europa League. Se termină FCM Târgu Mureș Dinamo 2-6. Un meci extraordinar făcut de echipa lui Ioan Andone. Adrian Falur suferă a 3-a înfrângere din 3 meciuri împotriva dinamoviștilor ca antrenor și Dinamo se instalează pe primul loc în Liga 1 cu 13 puncte și un golaveraj de 18-10. Vedem cele 8 goluri de pe stadionul Transil. Totul a pornit din minutul 5, atunci când Topic a marcat în proprie poartă după o acțiune a lui Marius Nicolae, apoi Giacarici, apoi Usman Îndoi a făcut 2-0 după o acțiune inițiată tot de el. Florin Dan a redus din diferență, a fost un penalti obținut de Biții și care a dus la eliminarea lui Moții. Liviu Ganea înscris pentru
1-3 din centrarea lui Torje. Marius Nicolae a făcut hands în prealabil după ce când l-a depășit pe Dan Matei, apoi Vancea a înscris pentru 2-4. A venit și golul 5 al dinamoviștilor, marcat de Cătălin Munteanu în minutul 88, apoi Andrei Cristea a făcut 6-2 dintr-un penalti, în urma căruia, pe care l-a obținuse tot el, în urma căruia a fost eliminat și Flavius Moldovan. Andone este un om fericit, are toate motivele, echipa sa strălucește, nu a scăpat cu totul de problemele din apărare, însă Dinamo arată ca o echipă hotărâtă și este o candidată certă la titlu, nu mai este nevoie să mai spunem asta. Așadar, Dinamo este liderul ligii 1. Dinamo cu 4 victorii și un egal după primele 5 etape. Își anunță, vă spuneam, răspicat candidatura la titlul de campioană. Nu ratați mâine de la ora 20 derbiul acestei runde, FC Vaslui Steaua în direct la DigiSport. Cu acestea, George Dobre și Bogdan Socol vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de noi, o seară excelentă, la revedere! Știu de ce. Campionii mondiali joacă la DigiSport. Primul show al Barcelonei pe Camp Nou. Prima reprezentație a stăpânilor balonului. Barça, Sevilla, Xavi, Iniesta, Pedro, Victor Valdez, Puyol și Jesus Navas luptă pentru Supercupa Spaniei. DigiSport, spectacolul campionilor. Barcelona-Sevilla, meciul decisiv. Emisiunea Fanatic Show vă este oferită de Stanley Bet. Paria se englezește. Da, am revenit aici la Fanatic Show cu Dan Udrea de la Gazeta Sporturilor. Set și meci pentru Dinamo, 6-2, o victorie extraordinară a fotbaliștilor lui Ioan Andone, o super mașinărie de goluri. Nu vă vine să credeți, în 5 etape Dinamo a marcat 18 goluri. Atenție, în 5 etape Dinamo a marcat 18 goluri, iar astăzi a marcat 4 goluri în inferioritate numerică. Zdrobitor a câștigat Dinamo, 6-2, echipă clar care se bate la titlu. Mergem la Târgu Mureș, acolo unde Silviu Corneanu are deja invitați. Silviu, bună seara!